Vă spun din nou bun venit și am să spun și în spaniolă. Muy bienvenidos. Creo que hay algún español por aquí, por lo menos uno, porque sé que alguien ha enviado preguntas en español. Las vamos a contestar traduciendo las respuestas. O să folosim timpul și o să începem deja. Frate pastor, Pavel, începem cu întrebările și vor fi întâi întrebările în limba spaniolă. Ce înseamnă să scrii legea lui Dumnezeu în inimă? Așa cum spune în Ezechiel, voi scrie legile mele în inimile voastre, de asemenea scrie și în Deuteronomii, scrie prin Leviticus, nu am verificat încă. Que no me amintesc. Tal como dice la Biblia en Ezequiel y Deuteronomio, pondré mis leyes en tu corazón. De asemenea, nu departe de acolo spune că vă voi da o inimă nouă, voi scoate din voi inima de piatră și voi da o inimă de carne. Y no lejos de ahí también dice, te daré un corazón nuevo, sacaré tu corazón de piedra y te daré un corazón de carne. În lucrul acesta eu văd două aspecte ale procesului de a scrie legea lui Dumnezeu în inimile noastre. Hay dos aspectos del proceso de escribir la ley de Dios en nuestros corazones. Dacă vă amintiți, le spunea să scrieți pe ușorii ușii, pe mâneci, să le aveți la intrare, la ieșire, vorbiți de ele, povestiți copiilor voștri. Asta este prima parte, este partea umană, datoria noastră. Si os acordáis, un primer aspecto que Dios mandó al pueblo de Israel fue escribir la ley en la entrada, escribirla sobre la mano, escribirla sobre la frente, decidla al llegar y al irse, repetidla a vuestros hijos. Este es un aspecto. David spune, tot în aspectul acesta, David spune, zi și noapte meditez la legea ta. Deci, noi trebuie să vorbim, să învățăm, să studiem, să ținem caracterul și legea lui Dumnezeu în fața ochilor și a minții noastre. El salmista dice que de día y de noche estoy pensando en tu ley y nosotros tenemos que tener muy presente la ley de Dios. Dar aspectul acesta, primul uman, este fără putere dacă nu intervine al doilea, care este partea divină în lucrarea aceasta. Y este primer aspecto, que tiene un carácter humano, sobre todo, se queda sin poder si no interviene el segundo aspecto, que es el poder de Dios. Tatăl meu spunea, dacă nu pui sămânța în pământ, Dumnezeu nu poate să o crească. Dar dacă Mi tu padre decía que si no siembras la semilla en la tierra, no podrá crecer. Deci trebuie să ne facem partea noastră. O sea, que hay que hacer su propia parte. Să nu așteptăm să plouă din cer cu cuvântul lui Dumnezeu în inima noastră dacă noi nu-l studiem. No esperemos que llueva del cielo con la palabra de Dios si nosotros no vamos a abrir la palabra de Dios para estudiarla. Dar partea a doua, care este partea divină, este că Dumnezeu promite să vină să schimbe inima noastră de piatră. La segunda parte, que es la parte divina, es que Dios promete, se compromete, que va a cambiar nuestro corazón de piedra. Vreau să vă explic puțin cum face Dumnezeu acest proces. Y quiero explicar un poco cómo es que hace Dios este proceso. Spune așa acolo, zice, strâng cuvântul tău în inima mea și legea ta este unde? În fundul inimii mele. Traduzco directamente, recojo tu palabra en mi corazón y tu ley está en lo profundo de mi corazón. Observați, strâng, asta fac eu, încep să studiez. Ce se întâmplă următorul pas? Legea ta Primera devine... parte, recojo la palabra, es lo que estoy haciendo yo, estudio. Iisus, în relația cu El, în rugăciune, în studiu, în experiențe cu Dumnezeu, în relația cu El, Iisus face acest proces de a ne schimba. Y en la relación con Jesús, Él es el que hace este proceso de cambiarnos. Numai că acest proces nu se întâmplă într-un instant, într-o secundă, este un proces de o viață. Y lo que hay que tener en cuenta es que este proceso no es instantáneo, sino que es un proceso de toda una vida. Nu e o explozie pe care să o vedem, nu este convertirea care se întâmplă odată, ci este sfințirea care are loc pe parcursul vieții. No es un proceso instantáneo, no es la conversión, sino que es la santificación, que es ese proceso que va dándose a lo largo de la vida. Și acum cheia răspunsului, cel mai important. La llave de la respuesta. Nu este treaba noastră cum face Dumnezeu procesul, treaba noastră este să-L credem. No es nuestro deber o nuestro objetivo saber cómo hace Dios esto, sino que nosotros tenemos que creer el que Dios va a hacer eso. Cum pot să înțeleg eu cum mă iartă Dumnezeu? Cum pot să înțeleg eu cum mă schimbă Dumnezeu? Cum pot să înțeleg eu cum lucrează Dumnezeu? ¿Cómo voy a entender yo cómo Dios me yarta?
me perdona o cómo es que Dios me cambia. Sencillamente tengo que creerlo. Deci trebuie să-L credem pe cuvânt. A spus că dacă îl căutăm, El ne va schimba inima. Să avem încredere că El va face treaba asta. Hay que creer su palabra. Él prometió que si lo buscamos cambiará nuestro corazón, entonces hay que creerlo. Noi care suntem oameni cu tendințe intelectuale, vrem să înțelegem totul și nu e rău, e bine, avem tendința, de câte ori nu înțelegem, să renunțăm, să fim descurajați. În credința în Dumnezeu, și când nu înțelegi, rămâi în relație cu El, pentru că El va lucra în modul în care El știe. En la relación con Dios, nosotros que somos personas racionales, tratamos de entenderlo todo, y si llegamos a ese punto de no entender algo, por la fe hay que seguir en la relación con Dios. Ne iubește atât de mult că nu o să renunțe atâta timp cât îl rugăm să rămână cu noi. Él nos ama tanto que no renunciará a nosotros mientras nosotros pidamos que se quede con nosotros. A doua. Segunda pregunta. De ce în alte versiuni biblice nu se menționează ziua sabat? Se spune numai zi de odihnă. Este același lucru? Este de la traducere la traducere sunt foarte multe diferențe, deși nu sunt majore, sunt mici, dar sunt cuvinte diferite folosite. În general ele cam înseamnă la fel, dar nu totdeauna chiar la fel. Según qué traducción vayamos a coger, se utiliza una palabra u otra, palabras muy parecidas, pero no siempre consiguen ser exactamente De exemplu, în iguales. traducerea catolică zice sabat. Por ejemplo, en la traducción católica al español se dice sábado, en la versión În de traducerea cea mai Jerusalén. teologică, științifică, Webster, scrie sabat. En una traducción científica llamada Webster pone literalmente sábado. În altele scrie zi de odihnă. En algunas traducciones pone día de reposo, Dar în ebraică este Shabbat, care înseamnă sabat. pero en hebreo, que es el lengua oficial, dice Shabbat, que es sábado. Siguiente pregunta. Care este adevăratul nume al lui Dumnezeu sau are mai multe nume așa cum spun evrei? E o întrebare ușoară. Dumnezeu are nume primar și nume secundare. Numele prim... Ok, să traduc. Bueno, la pregunta es ¿cuál es el verdadero nombre de Dios? O tiene varios nombres, tal como dicen los hebreos. Dios tiene un nombre primario y otros nombres secundarios. Numele primar al lui Dumnezeu nu se explică cu nimic mai mult, este Yahweh. El nombre primario de Dios no se explica más de lo que es Yahweh. Există o traducere ebraică care s-ar traduce cam așa. Eu sunt cel care sunt prin mine însumi dintotdeauna. Hay una traducción hebrea que suena algo parecido a yo soy el que soy a través de mí mismo para siempre. E singurul univers care zice eu sunt prin mine însumi. Noi toți depindem de altcineva, el nu depinde de nimeni. Es el único que no depende de nadie y es como es y el que es por sí mismo. Numele secundare al lui Dumnezeu, celelalte nume, toate reprezintă caracterul lui. Y los otros nombres secundarios de Dios lo que representa es su carácter. El Shaddai, Elohim, înseamnă Dumnezeu atotputernic, Dumnezeu măreț, Dumnezeu glorios, Dumnezeu victorios, Dumnezeu milostiv, caracterul lui Dumnezeu. Los otros nombres son los que definen el carácter de Dios, como el victorioso o el altísimo y otros nombres parecidos. Și sunt folosite în situații diferite în legătură cu situația respectivă. În caz de război zice Dumnezeu cel atotputernic, în caz de suferință Dumnezeu cel milostiv. Deci în funcție de nevoia din Biblie e folosit un nume care reprezintă caracterul care ar ajuta în situația aceea. Según qué contexto se utiliza uno u otro. Por ejemplo, en el caso de guerra se menciona al Dios Todopoderoso. Si es en el caso de gracia, se nombra al Dios Misericordioso. Următoarea, nu? La siguiente pregunta es: persoane evanghelice nu țin sabatul, dar se închină totuși lui Dumnezeu cu o inimă sinceră duminica. Ce părere aveți despre aceasta? Sunt foarte mulți creștini sinceri Hay muchos cristianos sinceros din multe denominațiuni de muchas denominaciones care îl iubesc pe Dumnezeu religiosas cu toată inima lor și îl caută cu toată inima. que aman a Dios con todo su corazón y lo buscan de todo corazón. Dumnezeu iubește la fel de mult pe toți. Dumnezeu nu iubește pe nimeni mai mult sau mai puțin. Y Dios los ama igualmente a ellos y a otros. Și aici fac o paranteză mică.
Nu cred că nimeni dintr-o religie poate să spună eu sunt mai bun decât celălalt. Înaintea lui Dumnezeu suntem toți egali. Y abro un pequeño paréntesis, no creo que nadie pueda decir, unos de una denominación, que Dios a nosotros nos ama más y a los otros menos, sino que Dios nos ama a todos por igual. Și de asemenea, Dumnezeu nu ține în seamă vremurile de neștiință, adică dacă un om nu știe mai mult, Dumnezeu va cântări cât a știut și cât de mult a împlinit din cât a știut. Y también Dios, dice la Biblia, no tiene en cuenta los tiempos en que uno no sabe algo sobre la Biblia o sobre la verdad. Dar în momentul în care oamenii îl caută pe Dumnezeu, acea căutare îi duce la studierea cuvântului lui Dumnezeu. Pero si una persona busca a Dios, en esa búsqueda tiene que buscar a Dios a través de su palabra. Cu cât îl cunosc mai mult pe Dumnezeu, cu atât încep să-L iubească mai mult, pentru că înțeleg bunătatea Lui. Y cuanto más conoces a Dios, tanto más se le ama porque se empieza a entender su bondad. Noi avem tendința și impresia că tot ce avem este al nostru. Când studiezi caracterul lui Dumnezeu, începi să înțelegi că tot ce avem este un dar. Nosotros tenemos la tendencia de creer que todo lo que tenemos es nuestro, pero mientras estudiamos más sobre Dios, nos damos cuenta que todo lo que tenemos es un regalo de parte de Dios, es Că un de don de fapt, Dios. ce credem că este al nostru, ni se cuvine, este de la Dumnezeu milostiv și bun. De hecho, todo lo que creemos que es nuestro y que lo merecemos es un don de Dios. În Porque Dios momentul în es care bueno. studiază mai mult și înțeleg că depinde de Dumnezeu și sunt în mâna lui Dumnezeu, încep să-L iubească pe Dumnezeu. En ese momento, cuando alguien estudia más sobre Dios, empieza a amarlo más. Când îl iubesc pe Dumnezeu, încep să-L asculte pe Dumnezeu. Y cuando empiezan a amar a Dios, empiezan a obedecer a ese Și Dios. ascultarea nu e pentru mântuire, ci pentru că îl iubesc atât de mult încât nici nu le-ar trece prin minte să facă altfel. Y obedecer a Dios no es para ser salvo, sino porque cuando lo amas, no se te pasaría por la cabeza hacer algo que ofenda a De Dios. aceea Iisus în John 14, Y es por eso que Jesús dice en Juan 14, spune, dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele. dice, si me amáis, guardaréis mis leyes, mis Acum, în mandamientos. greacă, ordinea în care sunt puse cuvinte arată importanța cuvintelor. En el idioma original, en griego, el orden en el que están puestas las palabras nos da una idea de la importancia de esas Nu palabras. sunt puse în formula din propoziție în funcție de gramatică, ci sunt schimbate între ele și uite aici, în prima parte din propoziție e cel mai important, aici e următorul, aici și mai puțin important și... La estructura de esa frase es que lo primero se pone lo que es más importante, luego menos importante, luego menos importante. No es una estructura gramatical la que sigue esa frase. Nu la întâmplare zice întâi, dacă mă iubiți, No por casualidad se dice primeramente, si me amáis, pentru că păzirea poruncilor lui Dumnezeu fără iubire este o formă care nu ajută pe nimeni. porque guardar los mandamientos de Dios es una forma sin amar a nadie, ¿no? Și farisei au ținut poruncile lui Dumnezeu. Los fariseos también guardaban Și los tânărul bogat a ținut mandamientos. poruncile lui Dumnezeu. El joven rico también decía que guardaba los mandamientos. În istorie, cu poruncile în mână au fost oameni omorâți. En la historia, con los mandamientos de Dios en la mano, se han cometido crímenes. Adevărata păstrare de porunci este când curge din iubire. Y el verdadero guardar de los mandamientos es cuando eso resulta del amor. În cazul acesta, când ajungem să-L cunoaștem pe Dumnezeu, să înțelegem ce a făcut pentru noi și îl iubim cu adevărat, En este caso concreto, cuando llegamos a amar a Dios y entenderlo, tot ce studiem în Biblie și tot ce înțelegem, ținem cu plăcere, cu bucurie, ca o favoare, ca un privilegiu, nu e nimic greu. todo lo que llegamos a entender y a conocer en la Biblia, lo guardamos como un privilegio y por amor a Dios. De aceea, când ajungi să-L iubești pe Dumnezeu, sabatul este o favoare, petrești timp cu Dumnezeu. Y es por ello que cuando llegas a amar a Dios, el sábado es un favor y es un don porque te encuentras con Dios. Și atunci nu stai să te tocmești cu Dumnezeu. Dacă Dumnezeu a zis, uite, eu mi-au timp pe săptămână și ziua asta eu, Dumnezeu, am pus-o deoparte. Vreau să vii să stai cu mine. Y entonces no te pones a regatear con Dios, porque si Dios ha dicho que este día es el que yo he elegido para encontrarme contigo, entonces tú mismo irás a encontrarte con Él. Nu mai comentezi. Dacă el a zis ziua asta, eu nu știu de ce a ales-o. Dar ziua aceea am cea mai mare bucurie pe care pot să o am, mă duc și mă întâlnesc cu el. Entonces ya sobran los comentarios y si Dios eligió ese día, entonces yo iré a su encuentro ese día sin Și asta e comentarios. metoda prin care Dumnezeu ne sfințește. Y este es el método a través del cual Dios nos santifica y nos bendice. Când Dana face treabă, soția mea, prin casă, Cuando su esposa trabaja, Dana, cum ar fi să mă duc lângă ea
Să zic, știi care e treaba? Eu te iubesc din toată inima mea, dar nu pot să te ajut pentru că eu am alte treburi mai importante. ¿Cómo sería decirle, yo te amo y te amo muchísimo, pero no te voy a ayudar porque tengo cosas más importantes que hacer? Tocmai pentru că o iubesc, mă duc și știu că ea e obosită și spăl eu vasele și o rog să stea jos. Y justamente porque la amas, lavas tú los platos y permites que ella se siente. Și în loc să ducă să așeze în pat, stă lângă mine și zice, vreau să stăm împreună, indiferent cine spală vasele, spălăm amândoi, vreau să fim împreună. Y entonces ella tampoco se va, sino que se queda, dice, pues me voy a quedar aquí y así estaremos juntos, aunque las laves tú o Și las când eu lave sunt yo. obosit, spală ea și ce stai aici lângă mine, chiar dacă le spăl eu, să fii cu mine. Y cuando él está cansado, pues las lava ella, pero se quedan juntos. Deci, ascultarea, ajutorul vine din iubire. Dacă mă iubiți, nu o să fie nicio problemă. O să fie o favoare. La obediencia es algo que se consigue a través del amor y es una consecuencia del amor. Mai mult decât atât, poruncile aduc binecuvântare și fericire. Nu-i de mirare că oamenii în societatea noastră sunt fericiți, n-au o viață neprihănită, pentru că n-au înțeles că poruncile aduc binecuvântare. Y más aún, los mandamientos de Dios traen felicidad y bendición y la gente de hoy no ha entendido eso y por eso hay tanta infelicidad. Ați avut 4 întrebări în spaniolă, le-am răspuns la toate 4. Provocarea mea este pentru ele, gustați și lămuriți-vă cât de bun e Domnul. Estas fueron las 4 preguntas en español. Mi provocación es, probad a Dios y veréis lo bueno que es. Bueno. Următoarea întrebare, se poate intra în apa botezului dacă în sufletul meu există o patimă, aoleu, care nu am putut și nu știu dacă voi putea vreodată birui sau rezolva. Frații mei, s-ar putea acum să fiu excomunicat, s-ar putea unii mai sfinți așa decât restul noi, ceilalți, să mă omoare. Dar dacă scap și ajung acasă, tot e bine. Eu o să vă răspund, cine nu are niciun păcat înainte de botez, în timpul botezului sau după botez, să arunce primul cu piatra. Să spun care e problema. Foarte mulți au impresia că atunci când te botezi trebuie să fii perfect. Eu am învățat că Dumnezeu spune să vin așa cum sunt. Pentru că eu nu pot să fiu perfect. Dumnezeu mă face perfect. Și oamenii au ideea asta de la Satana că trebuie să aștepte până sunt perfecți. Eu am înțeles altfel Biblia. Cu cât am studiat mai mult, aveam și eu impresia asta. Spuneam, cum pot eu să mă botez dacă eu nu sunt perfect? Am înțeles altfel. Și am înțeles că noi ne ducem la Dumnezeu pentru că El ne sfințește. Dar dacă ne ducem la Dumnezeu cu toată inima, spunem, Doamne, am păcatul ăsta, îl urăsc din inimă, dăm putere asupra Lui, îmi consacru viața Ție, Dumnezeu mă schimbă. Vreau să vă dau un exemplu. Avem un frate în Delavan. Am avut, că acum m-am mutat din districtul ăla, îl cheamă, dar nu contează cum îl cheamă. Așa. Și de când a fost copil așa, toți frații lui au fost mai dotați, el a fost considerat așa ca un handicapat în familie, deși nu e handicapat deloc. Dar e așa mai moale, așa mai... Noi românii zicem mai blec, dar el nu e blec, săracul, numai că n-a fost băgat în seamă de nimeni. De mic i s-a spus, băi, nu ești bun de nimic, băi, ce prost ești, băi, cretinule, măi, du-te de aici, du-te, măi, închide gura, că nu știi nimic. Și copilul de când s-a născut tot asta a auzit. Ce credeți că i-a intrat în minte? Eu nu știu, las că știe tata, las că știe fratele meu, las că știe, eu nu știu, eu sunt prost. N-a avut niciodată nicio țintă în viață, niciun scop în viață, niciun rost în viață. Și dacă a văzut că nu-i bun de nimic, n-a căutat școală, n-a căutat servici, în schimb, ce băi, eu și așa sunt prost. Iau și eu droguri, beau, fumez și cu asta basta. O viață de nimic. M-am întâlnit cu el și zic, ce nu vii mă la adunare? Toată familia ta la adunare, ăia sunt buni, ăia sunt sfinți, eu nu pot, eu sunt păcătos. Ia să vedem, mă, ce păcat e, spune-mi-le și mie. Păi ce, tu ești catolic? Nu, să nu mai, sunt preot adventist, nu trebuie să-mi spui pe nume, dar așa, în general, ce te oprește? Ce e așa de mare? Ai omorât pe cineva? Nu am omorât pe nimeni. Furi? Nu, fur, dom'le. Ce faci, dom'le? Păi fumez și mă mustră conștiința. Și ai încercat să te lași? Da, am încercat. Și nu pot. Mă las, arunc țigara și pe aceea încep să tremur. Renunț la o băutură și încep să tremur și nu mai pot. Și vreau să nu păcătuiesc. Și nu știu cum se întâmplă, nu pot să-mi explic, dar mă trăiesc cu paharul în mână. Și zic, hai mai la adunare. Păi ce caut eu acolo? Băi, biserica este un spital pentru bolnavi spiritual. Care sunt sănătoși, n-au ce căuta acolo. Bolnavii vin acolo să fie vindecați. Sfinții n-au nevoie de doctor, hai la biserică. Nu, că ea o se lege de mine, că fumez, că miros a tutun. Las că le spun eu să-și pună mască de gaze. Hai la biserică. A venit, s-a ajutat așa la ușa bisericii și se uita să vadă, îl ceartă cineva că a venit. Se uita la el, că uite ce urât sunt eu îmbrăcat. Zic, hai mă, când dau și eu haina jos, nu mai, îmi dau și cravata jos, hai înăuntru. Suntem amândoi la fel. S-a oprit așa la ușă, a stat puțin în hol, se uita înăuntru, se uita în afară
Și dintr-o dată l-au apucat o teamă și zice, aici e Dumnezeu cu adevărat, nu-i așa? Zic, absolut. Și m-am gândit în inima mea, sfinții nu realizează asta de multe ori, uite, păcătosul își dă seama. Ce aici e Dumnezeu cu adevărat, nu-i așa? Da. Cum poți să intri înaintea unui Dumnezeu sfânt? Păi zic, tu nu poți să intri. Păi vezi, ți-am spus eu. Păi zic, da, în numele lui Iisus poți să intri, în meritele lui Iisus poți să intri. Și zice, zic, aha, hai. Și zice, păi atunci trebuie să ne rugăm. Nemaipomenit. N-am văzut de ai noștri care se roagă când intră în biserică. Se oprește acolo și că eu nu știu să mă rog, te rog pentru mine. Gata, l-am luat de mână. Zic, Doamne, David, am spus numele. Zic, omul acesta nu poate să intre în prezența ta pentru că e un păcătos. Și nici eu nu pot, că și eu sunt un păcătos. Te rog, îmbracă-ne tu în haina neprihănirii lui Hristos, să putem să stăm în prezența ta. La care zice, mulțumesc că te-ai rugat pentru mine, acum pot să intru și eu. Ce observați? Pasul 2. Credință. Omul zice, dacă s-a rugat, gata, e rezolvată problema. Noi ne îndoim, stai să văd, poate mă ascultă, poate nu mă ascultă. Am intrat în biserică, s-a ajutat chiar în spate acolo. M-am rugat tot timpul să nu vină vreun sfânt să-i spună că miroase, că mirosea. Și a tutun și a băutură de teneca. Am zis, Doamne, dă-le răbdare și iubire, pentru că Tu îl iubești pe copilul ăsta al Tău, dă-le iubire. Și n-a venit nimeni, nu i-a zis nimeni o vorbă, Domnul să fie lăudat. Și în sfârșit, s-a terminat adunarea și a zis, acum, ți-a plăcut? Mi-a plăcut. Vezi, nu te-a dat nimeni afară. Așa e, nu m-a dat nimeni. Vezi că te iubesc ăștia. Da, eu credeam că mă dă afară. Zic, acum trebuie să-i slujești lui Dumnezeu. Păi așa de repede. Păi zic, Domnul te-a primit. Trebuie acum să faci tu ceva, nu? Și păi ce să fac? Acum stai la ușe și le spui la toți, mulțumesc că mă iubiți și că m-ați primit și pe mine, vreau și eu să slujesc lui Dumnezeu. Stă la ușă, mulțumesc că m-ați primit, vreau și eu să slujesc, mulțumesc că m-ați primit. Toată lumea e impresionată, hei, ăsta vrea să slujească lui Dumnezeu. Și pe aceea zic, acum fii atent care e treaba. Data viitoare când vii, le spui să roage pentru tine. Băi, rugați-vă că dacă se roagă pentru el, încep să-l iubească, altfel. În sfârșit, le-a spus data viitoare să roage pentru el, să facem povestea mai scurtă ca să terminăm în seara asta ce avem de terminat. Deci aș vrea să mă botez. Când le-am spus la comitet, vrea să boteze, nu, întâi să se lasă de băutură, să se lase de tutun, să-și ia un serviciu, să fie așa, apoi îl primim. Păi zic, cine îl primește, mai? El se botează în familia voastră sau în familia lui Dumnezeu? Păi în familia lui Dumnezeu. Păi și cine trebuie să primească? Dumnezeu. Ok, atunci nu vă mai întreb pe voi. Păi nu? Botezul e un legământ cu cine? Cu Hristos, e un legământ cu Dumnezeu. În concluzie, nu vă mai întreb pe voi, îl întreb pe Dumnezeu. Și eu deja am întrebat și mi-a spus da. Păi pastore, că zic, dați telefon la conferință, spuneți-le să mă dea afară. Păi nu, că am dat noi telefon de vreo câteva ori înainte la început și n-a mers. Zic, ok, atunci nu dați telefon. S-au liniștit și zic, uite, noi suntem împreună de atâția ani. Puteți să aveți o altă răbdare și să aveți o altă încredere. Ne luăm un risc. Și care e riscul? Dacă pe omul ăsta îl acceptăm cu iubire așa cum e, sunt două variante. Unul să se îndrepte și doi să nu se îndrepte. Dacă nu se îndreaptă, îl dăm afară. Nu? Dacă se îndreaptă, l-am câștigat. Dacă îl refuzăm acum, precis nu se îndreaptă. Nu credeți că ar trebui să-i dăm o șansă? Și zic, acum vreau să-mi spuneți sincer, dacă atunci când v-ați botezat ați fost sfinți, nu vă întreb dacă atunci când v-ați botezat ați avut păcate, că știu că ați avut. Și nu vreau să vă pun să vă mărturisiți păcatele aici în comitet. Vreau să-mi spuneți dacă atunci când, care dintre voi a fost sfânt să ridice mâna. N-a ridicat niciunul mâna. Zic, probabil că n-ați avut păcate mari. Desfrâu, știu eu ce minuni. Dar zic, ați avut ceva păcate, nu-i așa? Da. Ok. Credeți că înaintea lui Dumnezeu păcatele au fost bune? Nu. Vă condamna la moarte păcatele? Da. Și atunci care e treaba mea? Cine v-a pus pe voi judecători peste frații voștri? Nu e Dumnezeu judecător? Au tăcut din gură, așa, în sfârșit. Nu erau bucuroși. Unul dintre ei, așa mai bogat și mai cu influență, zice, să vezi tu dacă iese rău, să vezi tu ce pățești. Ce-i păți, eu-i păți. În sfârșit, s-a botezat fratele nostru și îmi zice mie, vreau să mă las, roagă-te pentru mine. Zic, uite care e treaba. Zic, te botezi acum și de aici înainte, de dimineața până seara, te rogi tot timpul ca Dumnezeu să te schimbe. Și îmi zice așa, l-am botezat sabatul acela, și îmi zice așa după botez, m-am hotărât în inima mea că dacă voi nu mă primiți, decât dacă sunt bun așa, să nu mai calc în vești pe aici, că știu ce face cu tare și cu tare și cu tare din familia mea. Dar dacă voi mă primiți și mă iubiți așa, că nu m-a iubit nimeni în viață, nici tatăl meu nu m-a iubit, dacă mă iubiți așa cum sunt, pe viață și pe moarte să rog pe Dumnezeu să mă lase să stau cu voi, pentru că voi sunteți familia mea. Atât a înțeles el. S-a rugat, ne-am rugat pentru el și să vedeți ce s-a întâmplat. Vine la mine după 3 săptămâni, zice, în ziua botezului, i-am spus lui Dumnezeu că mai bine mor decât să păcătuiesc. Dacă Tu mă primești așa cum sunt, Doamne, chiar așa mi-a spus. Deci dacă Tu mă primești așa cum sunt, schimbă-mă Tu, că eu nu mă pot schimba. Ați auzit, fraților?
Cum a zis, dacă tu mă primești așa cum sunt, schimbă-mă tu că eu sunt un păcătos, sunt incapabil. Și a spus cu sinceritate, omul ăla, un om sincer, schimbă-mă că eu nu pot. Și știi ce s-a întâmplat, frate pastor? Zice, m-am dus afară din biserică după botez, am luat țigările și le-am aruncat la coș, m-am dus acasă, am luat-o și am aruncat la coș. Și de câte ori m-a apucat patima și simțeam că trebuie să merg, mă plecam pe genunchi și plângeam, schimbă-mă tu că eu nu pot. Zice, am 3 săptămâni de când n-am atins. Peste 6 luni, am 6 luni de când n-am atins. Acum sunt 2 ani de când n-am atins, e prim diacon. Am greșit că l-am botezat? Nici nu vă cer răspunsul. Nu-mi pasă. Ce credeți noastră? Eu știu că e un suflet salvat. În concluzie, răspunsul la întrebare așa pe scurt, faceți tot ce puteți ca Dumnezeu să vă schimbe, dar nu așteptați să fiți sfinți ca să faceți un legământ cu Dumnezeu. Pentru că nu o să fiți niciodată sfinți decât prin Dumnezeu. Din păcate, nu o să răspundem la toate întrebările. Unele întrebări au natură privată, adică sunt din alea de discutate între 4 ochi. Și pentru că timpul e scurt și vrem să terminăm toate prelegerile noastre, cele private pot fi discutate cu pastorul local sau poate cu mine când am timp, dacă am, dar cele publice le putem discuta în public. Am încercat de foarte multe ori să mă schimb și să mă predau cu totul Domnului, dar de fiecare dată m-am descurajat și m-am întors la vechile obiceiuri. Ce să fac ca să nu dau înapoi? Așa cum spuneam, cel neprihănit, spune în Biblie, cade de 7 ori și apoi rămâne jos, se ridică. Morris Venton avea o zicală, zicea așa, când te urci în lift, ești cu Dumnezeu, că liftul merge în sus. Zice, când liftul ia cam tare în sus, mai cazi. Dar liftul continuă să meargă în sus. Nu știu dacă ați înțeles. Se întâmplă să mai cazi. Dar atâta timp că rămâi cu Dumnezeu, ești într-un proces în care Dumnezeu lucrează în viața ta și Dumnezeu te iubește și Dumnezeu nu te lasă. Singura scăpare nu este descurajat să fugi, că atunci ești pierdut, Satana vrea să fugi. Singura scăpare este să rămâi lângă Dumnezeu, căci în Hristos Dumnezeu te va ajuta, dacă rămâi în El. Cum să mă gândesc la păcatele mele și să mă uit la viața lui Iisus, mă căiesc mult și rog să mă ierte? Credeți că mă iartă sau până unde pot să ajung cu păcatele dacă știu că Tatăl meu mă iartă mereu? Punctul 2, mi-e frică de singurătate. Cum să mă gândesc la păcatele mele? Să nu te gândești la păcatele tale. Dumnezeu nu ne-a chemat să ne punem ochii pe păcate, ne-a chemat să ne punem ochii pe Hristos. În timp ce urâm păcatul și încercăm să fugim de el, petreceți timpul nu cu păcatul, petreceți timpul cu Hristos și cu cuvântul lui Dumnezeu și cu legea lui Dumnezeu, că ești mai câștigat. Cu cât petreci mai mult timp cu Dumnezeu, cu atât mai puțin păcatul se ocupă de tine. Dacă te lupți cu păcatul, o să pierzi. Noi nu suntem chemați să luptăm cu Satana, noi suntem chemați să rămânem cu Dumnezeu și să lăsăm pe Dumnezeu să lupte cu Satana, că El va merge înaintea noastră și El va lupta pentru noi. Ideea este că de câte ori ne separăm de Dumnezeu, cădem înapoi în păcat. Deci ținta este să rămâi cu Dumnezeu în fiecare clipă. Și Dumnezeu se va ocupa să schimbe fiecare punct din viață. Chestia cu singurătatea, cred că e același răspuns. Sau căsătoria, probabil, știu eu. Frații mei, un punct scurt din rugăciune, ca să mai apucăm să trecem și la... ok. Și la partea a treia a programului. Punctul 3 de acolo zice, scopul rugăciunii, să-L experimentăm pe Dumnezeu și să ne încredem în El. De multe ori, în rugăciune, așa cum spuneam de multe ori, pur și simplu rostul nostru în rugăciune este să ne rezolvăm problemele, chiar dacă sunt spirituale, nu neapărat fizice sau materiale. Dar a merge la rugăciune nu are scopul de a ne rezolva problemele noastre, ci are scopul de a-L cunoaște pe Dumnezeu și mântuirea Lui și să fim asemenea Lui. Dacă te duci la rugăciune și pui pe Dumnezeu în centrul vieții și te uiți pe tine, începi să uiți de problemele tale, de nevoile tale și să înțelegi că Dumnezeu are un plan cu tine, că Dumnezeu are puterea să te salveze, că Dumnezeu are dorința să te salveze, că Dumnezeu te iubește, că Dumnezeu a avut 1000 de soluții înainte ca tu să ai o problemă, a știut viața ta, a făcut un plan pentru tine și că tu trebuie să afli planul ăla și să ai încredere în el. Chiar dacă ești în fața Mării Roșii, să ai încredere că Dumnezeu te iubește și El va lucra cum e mai bine la timp potrivit. În momentul în care te duci la Dumnezeu să-L cunoști pe Dumnezeu, atunci nu mai... celelalte probleme pălesc. Nu te mai consumă cum să fac cu serviciu, cum să fac cu sănătatea, cum să fac cu tare, cum să fac cu păcatul, ci pur și simplu uiți de tine. Cum spunea Ioan, El să crească și eu să mă micșorez.
Uiți de tine. Planul lui e mai important decât planul tău, viața lui e mai importantă, mântuirea lui e mai importantă, salvarea, lucrarea lui. Acestea ale mele sunt nimicuri comparate cu planurile lui Dumnezeu. În concluzie, Doamne, îți predau viața mea ție, rezolvă ce vrei tu când vrei tu, de aici înainte eu lucrez pentru tine. Sunt ca un sclav, sunt al tău. Dacă tu îmi dai mâncare bine, dacă nu, nu mănânc. Dacă tu îmi dai sănătate, sunt sclav, sunt în mâna ta. Noi nu suntem liberi, libertate nu există. Noi suntem ori robii lui Satana, ori robii lui Dumnezeu. Iluzia aia că suntem liberi, aia Satana îi place așa când suntem păcăliți, că suntem liberi. Eu nu sunt nici cu unul, nici cu altul. E clar, că nu ești nici cu unul, nici cu altul, ești cu Satana. E nemaipomenit de fericit Satana. De exemplu, când știți istoria la care am spus de Pablo, care în New Mexico, în America, în sudul Americii, a participat la un grup de rugăciune și de studii biblice și în sfârșit s-a botezat și cu soția lui și cu copiii lui. Și după aceea a înțeles că a-L cunoaște pe Dumnezeu nu înseamnă a-L face pe Dumnezeu un serv al tău la care te duci la Dumnezeu toată ziua și ceri ca un cerșetor. Doamne, dă-mă aia, vindecă-mi, fii cu mine azi. Și te duci la Dumnezeu și în prezența Lui taci, că e mai bine să aduci, să stai în tăcere decât să aduci jertfa nebunilor, adică prea multe cuvinte. Și a început omul să experimenteze relația cu Dumnezeu. Și în loc să-i ceară, a început să învețe să tacă, să studieze, să mediteze și să aștepte planul lui Dumnezeu zi de zi, cum făcea Iisus. Se trezea zi de dimineață și primea nu numai putere, ci primea planul de la Tatăl pentru ziua respectivă. Și Pablo a zis, îmi pun viața în mâna ta, facă-se voia ta în fiecare zi. Chiar așa a zis. Planul tău, Doamne, e mai important decât viața mea. Fă-i ce vrei, ajută-mă să servesc. Sunt sclavul tău, sunt servitorul tău, trăiesc pentru tine. Vă amintiți, dacă ați auzit istoria asta, a avut loc o oră de rugăciune în casa lui, la care a adunat niște vecini și unul dintre vecini, în timpul rugăciunii, a violat o fetiță micuță. Cred că ați auzit istoria, am povestit-o eu pe DVD-uri. A violat o fetiță micuță. Și s-a întâmplat că Pablo, care era asistent medical, era on call, cum se seamă, era de gardă, dar era acasă. Deci dacă era vreo urgență, îl chema și el se ducea la spital. Și pentru că imediat cum s-a terminat rugăciunea, Pablo a fost chemat la spital și a plecat imediat, poliția a dedus că el a fugit pentru că el era vinovatul. Și fără nicio judecată l-a luat direct la pușcărie și l-a băgat la jail, cum zic ei, la arest. Și în mod normal spune legea că în decurs de cel mult 30 de zile trebuie să aibă loc procesul. După proces se hotărăște dacă ești vinovat sau nu. Și până atunci poți să fii liber pe cauțiune. Nu i-au dat voie să fie liber pe cauțiune și judecătorul care fusese violat și nepotul lui, așa de mult ura violatorii, că ai să te învăți o minte nenorocitule, să te mai alegi de copii mici. Și a tot amânat cele 30 de zile, că una, că alta. Și au trecut 11 luni în care n-a avut loc niciun proces. Și indiferent de ce avocat dădea telefon, nimeni nu putea să rezolve nimic pentru că judecătorul nu vrea să audă de așa ceva. Între timp, soția disperată, cu un avocat, cu altul, cu nu știu ce, Pablo îi spunea, măi, nu ne-am rugat noi să se facă voia lui Dumnezeu în viața noastră. Ce, ba da, dar nu poate să fie voia lui Dumnezeu să fii în pușcărie. Măi, du-te. Și Pablo e așa, un tip de om așa flegmatic. Ce, măi, du-te. Cum a fost cu Iosif? N-a fost voia lui Dumnezeu să fie în pușcărie. Soția liniște, nu știa răspunsul. Și, păi da, dar tu n-ai făcut nimic. Păi Iosif ce a făcut? Și la un moment dat zice, mai bine roagă-te să înțelegem de ce sunt aici și să împlinim planul lui, că nu sunt degeaba aici. Ea nu prea a înțeles, dar el a început să roage, Doamne, de ce sunt aici? Ajută-mă tu. Și într-o zi vine unul din pușcăria și ăștia se cunosc între ei, așa, cum zic ei în lume, că sunt unși, cam cu toate alifiile. Se uită la el, băi, tu nu pari vinovat. Și toți pușcăria și zic, n-am făcut nimic, dar toți au făcut ceva, știți. Dar el zice, băi, tu chiar nu pari vinovat. Și ce, de ce ești aici? Păi, cred că Dumnezeu m-a adus aici cu un scop. Du-te, măi, care Dumnezeu? Dacă Dumnezeu te iubea, nu te aduce aici. Și ce, păi tu așa crezi că dacă Dumnezeu te iubește, îți dă de toate, bani, nu mai ești bolnav, nu se mai întâmplă nimic? Și aia e religia interesului. Religia adevărată e când îi slujești Dumnezeu cu orice preț, chiar și cu moartea, cum a fost Pavel. Și că n-am mai auzit de așa religie niciodată. Ea spune mai mult. Ce religia adevărată când iubești pe Dumnezeu și îi servești și tu te pui la dispoziția Lui. Iar El te ia așa cum ești și te folosește și te sfințește. Chiar dacă tu nu poți face asta. Și pușcăriașul zice, poate să mă ia și pe mine așa cum sunt. Da, ia mai spune-mi. Și Pablo, în sfârșit, discută cu el azi, mâine, pe mine, începe să studieze cu el. Dă telefon neveste, zice, adu-mi și mie Biblia, care am primit-o de botez de la pastorul Ed Schmidt, că el l-a botezat. Zice, adu-mi Biblia, că vreau să studiez cu pușcăriași de aici. Deci acum știu de ce m-a pus Dumnezeu aici. Și soția zice, ok, se duce ia Biblia de piele, care era primită la botez de cadou și avea acolo pe prima pagină dedicație, scrisă în cinstea zilei de botez, semnată de pastorul Schmidt. Se duce să-i o ducă și ofițerul zice, nu avem voie, are Biblia înăuntru, nu pot, dacă te las pe tine cu Biblia, îl las pe la cu o casetă, îl las pe la cu o carte, îl las pe la cu o mâncare, nu e voie să folosească Biblia dinăuntru. Păi da, dar uite, asta e cu trimitere, are acolo în ea însemnări, are...
pentru studii, îl ajută. Nici vorbă. S-a dus ziua următoare, hai, vă rog frumos, cu alt ofițer. Nici vorbă, legea e lege, la revedere. Și se duce acasă și vine Ed Smith să o viziteze și discutau amândoi, pastorul cu soția lui Pablo, ce să fac, uite, nu-i lasă Biblia, lasă că mă duc eu, că eu sunt pastor. Ia Ed Smith, Biblia, se duce, nimic, nici pe nu lăsa, se duce înapoi acasă, se rugau amândoi ce să fac. Și Pablo dă telefon și zice, mersi pentru Biblie. La care ea zice, băi, nu-ți bate joc de mine, nu m-au lăsat să o duc. Și eu nu-mi bag joc de tine, mersi pentru Biblie. Și băi, dar ce, come on, dar am încercat dacă nu m-a lăsat. Și că ce vorbești soție, ce vorbești femeie? Îți mulțumesc mult că mi-ai adus-o, uite, mi-au dat-o, acum mi-au dat-o. Și ce cum să ți-o dea când eu am pus-o aici pe capul patului pe noptieră, chiar lângă telefon, uite-o. Ce nu e aici? Și ce, aoleo, chiar acum am pus-o aici. La care Pablo aici a venit un gardian și mi-a dat-o. Care? Biblia mea, cu semnat de Biblia de piele, cu scrisul pastorului înăuntru. În clipa aia au știut că Dumnezeu l-a pus acolo cu un scop. Pablo a lucrat așa pe scurt cu pușcăriașii, câțiva dintre ei, nu mi-amintesc numărul, s-au botezat. În momentul în care a terminat de lucrat cu toți care erau dispuși să studieze, s-a aflat cine era adevăratul vinovat. Fără niciun fel de proces, și-au cerut scuze și l-au lăsat să ducă acasă. Dumnezeu are un plan pentru fiecare. De în loc să ne ducem la rugăciune, să cerem Dumnezeu, dă mai aia, ceea ce e ok, să-i prezentăm nevoile noastre, pe primul loc trebuie să fie Dumnezeu. Doamne, care este planul Tău? Ajută-mă să servesc ție, nu să te fac pe tine servitorul meu. Și apoi să avem încredere că dacă îl căutăm pe el mai întâi, toate celelalte ni se vor da pe deasupra. Să avem încredere că Dumnezeu care e bun știe nevoile noastre și Dumnezeu se va ocupa de noi. Trecem la partea a treia. În seara aceasta ne propunem să trecem prin promisiunea a 5-a și a 6-a. Când am intrat în lucrare mulți ani în urmă, în districtul în care am lucrat, locuiam într-o casă care nu era a noastră, destul de mare, aparținea unei doamne foarte, foarte, foarte bogate, care se ocupa cu croitorie și care se mutase în altă localitate foarte aproape, la vreo 9, 10, 11 kilometri, și noi locuiam în casa dânsei. Și avea în jur de, nu știu, poate greșesc, nu mă pricep, n-am măsurat, dar aproximez eu în jur de 2 hectare, poate, de grădină în spatele casei. Imens, imens. Și avea porumb, și avea meri, și avea peri, și avea pruni, și avea caiși, și avea cireși, și avea câțiva vișini, de toate, de toate. Dar biserica avea și biserica o grădină. Și grădina aia era și ea mare, nu era atât de mare, dar era măricică, destul de mare grădina. Și acolo erau, mi-amintesc eu că am pus 140 de, cum se zice, de roșii. 140 de fire de roșii, am pus nu știu câte 4 de morcove, am pus vreo 2 de pătrunjel, am pus de toate am pus. Mi-amintesc că am pus vinete, am pus ardei, am pus și în sfârșit am pus o groază de căpșune. Dacă vă spun căpșune, adică am pus jumătate de grădină, numai căpșune, să mă satur de căpșune, adică le-am pus din grămadă. Păi și când au început să se facă căpșunele, mă frate, ne duceam cu, erau postavă așa mare, ovală și cam așa de adâncă și câteva lighene, că astea erau vasele în care culegeam, și culegeam astăzi și mâine erau coapte la loc. Și mâine culegeam iar și nu știam ce să mai facem. Am făcut gem, am făcut dulceață. Am dat întâi la rude, după aceea am zis, băi, sunt prea multe, am dat și la frați, după aceea am dat și la vecini, după aceea nu știam să mai facem căpșunele. Se coceau în fiecare zi, aveam prea multe. Și mi-amintesc că am primit de la bunica mea de la țară, am primit o carte de bucate, care era o carte veche, vai de lume, ruptă toată, dar era de la bunica. Și acolo am găsit noi cum se face, nu știu ce prăjitură care are căpșune, prin ea alta care are cireșe, cum se face nu știu ce plăcintă de mere, cum se face, aoleu, și soția mea numai cu asta se ocupa acum, ca să mai folosim din ele. Și mi-amintesc cât de bune erau. Care e aplicația pentru seara asta? M-a întrebat cineva, ce vrei pe cartea asta? Că zice, prăjiturile sunt atât de bune. Zic, băi, cartea asta nu are valoare, dar nu ți-o dau nici dacă mor. Că zic, în ea are soția toate bunătățile pe care ne trebuie nouă grădina asta. Și mă gândeam în seara asta, chiar în timp ce am luat Biblia de la fratele nostru Mihai, mă gândeam, de multe ori poți să capeți o Biblie pe $1 sau pe nimic. Ce mai zicem noi? O Biblie ieftină. Dar în ea ai toate bunătățile de care ai nevoie. Și în ea ai promisiunea lui Dumnezeu care să te facă bucuros și fericit. Și de multe ori noi nu înțelegem asta. Dacă am înțelege, Biblia ar fi mâncarea noastră. Nu-i așa?
Frații mei, în seara asta ne ocupăm de promisiunea a 5-a și a 6-a. În ultimele prelegeri am vorbit de primele 4 promisiuni și spuneam că sunt scrise pe 2 table de piatră, că sunt făgăduințele lui Dumnezeu pentru noi, că El a promis că El va împlini aceste lucruri în noi. Sunt promisiuni, nu sunt cerințe rigide, în care Dumnezeu spune, dacă mă lași să fiu Dumnezeul tău personal zilnic, eu voi împlini lucrurile acestea în tine. Spuneam că au aspect pozitiv și că ne fac fericiți și spuneam că sunt scrise pe piatră prețioasă, pe față și pe spate, gravate de degetul lui Dumnezeu. Acum aș vrea să citim, deschidem la Exodul capitolul 20, versetul 12. Dacă aveți Bibliile, vă rog să deschideți cu mine, să verificați dacă nu cumva citesc greșit. Spune acolo așa, cinstește pe tatăl tău și pe mama ta pentru ca să se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul Dumnezeul tău. Acum, cuvântul cinstește, de acolo nu este cuvântul din ebraică. Adică poți să iei la o cofetărie, le-ai dat o prăjitură și că i-am cinstit și pe ei, am scăpat. Nu? Că se mai înțelege în limba română și așa. Și hai mă să-ți fac cinste. Aia nu-i cinstea de care vorbește acolo. A cinsti părinții, cuvântul de acolo este cu totul diferit. Vreau să vă spun că am avut ocazia să discut cu anumite persoane care mi-au spus, n-am cum să-mi cinstesc părinții, de fapt cuvântul este a onora, n-am cum să onorez părinții pentru că tata a fost un nenorocit și mama m-a lăsat de mic și a plecat de acasă. Vreau să spun că porunca nu este scrisă pentru o situație perfectă, unde într-o lume perfectă, cu părinți perfecți, cu copii perfecți, cu tot ce se întâmplă în jur e perfect, trebuie să-i cinstești. Dacă cumva nu sunt perfecți, trebuie să nu-i cinstești. Nu scrie așa ceva, nu scrie cinstește părinții dacă totul e perfect, cinstește părinții dacă sunt buni și credincioși. Zice, cinstește părinții, punct. Nu spune ce fel de părinți. Nu știu dacă mă înțelegeți. E simplu, nu? Vreau să încep cu 2 lucruri. Primul, că este o promisiune. Nu zice, ai grijă să cinstești părinții. Zice, dacă mă lași pe mine să fiu Dumnezeu tău, vei aduce onoare părinților. Și 2, și o să vă explic de ce. Vreau să încep cu ce nu spune porunca, nu cu ce spune porunca. Și o să încep cu ce nu spune porunca. Într-o vizită pe care am făcut-o la o pușcărie, discutam cu pușcăriașii și pe timp ce discutam cu ei, am început să discut cu ei de cele 10 porunci și le-am spus i-am întrebat și dacă ei au înțeles ce înseamnă să aducă onoare părinților. Și dintre care un tânăr zice, te rog frumos să nu mai vorbești de părinții mei și să nu amintești cuvântul părinți. Nu vreau să aud de tata și de mama. Și am zis, bine, dar care e problema? De ce nu vrei să auzi de tata și de mama? A izbucnit așa într-o mânie vizibilă, s-a roșit la față și ce să nu mai spui o vorbă de ei. Și zic, că explică și mie care e treaba. Nu vreau să vorbesc despre ei. Și, ok, spune-mi puțin. Și până la urmă mi-a spus, zice, tata s-a ocupat cu hoția de când m-am născut eu. Și ce mă lua cu el de mic, mă punea să stau în stradă, stăteam de 6. Bine că americanii nu zic de 6. Îi ceau de to watch. Stăteam de veche. Și eu trebuia să fac anumite semne, să fluier, să cânt când venea cineva. Deci până la urmă ne-a prins, pe el l-a pus la pușcărie și pe mine m-a pus la juvenile, cum se zice, la ăstea de copii, la corecție. Și zice, mă ține aici până mă fac major și când mă fac major, cine știe, poate mă bagă dincolo. Și ce uite, din cauza lui tata. Ce spune Biblia? Trebuie să ascultăm de părinți, că foarte mulți spun porunca a 5-a spune să se asculți de părinți. Trebuie să ascultăm de părinți sau nu? Acum v-am încurcat. Da sau nu? Sigur? Ok, hai să vedem. Păi de fapt în Fapte, capitolul 5, versetul 29, dacă vreți, deschideți împreună cu mine. În Fapte, capitolul 5, versetul 29, spune așa, și cred că cu toții știm versetul foarte bine, nu bine? Spune așa, trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. Deși Pavel spune în Coloseni, copii, ascultați de părinții voștri, mai spune ceva acolo, zice, în Domnul. Într-un cuvânt, să asculți de părinții tăi până când se contrazic cu legea lui Dumnezeu. Și atunci, deși trebuie să iubești, să-i respecti, să le aduci onoare și cinste, să n-asculți de ei. Efeseni 6:1 spune, Efeseni 6:1, să-l notați dacă aveți nevoie de el. Ascultați de părinții voștri în Domnul. Deci, porunca a 5-a
Nu spune, că am zis că începem cu ce nu spune. Nu spune să faci ce spun părinții, nu contează. Orice ar fi. Dacă părinții spun sari în cap, tu sari în cap și gata. Cum a fost ăla în America, le-a spus, uite, acum ca să fiți mântuiți trebuie tot să vă omorâți. Le-a dat o treabă, s-au omorât toți. Nu spune să faci orice ar zice ei, ci spune numai dacă nu se contrazic cu porunca lui Dumnezeu. Nu ne spune de asemenea să mințim. Vreau să aduc onoare părinților. Părinții mei sunt cei mai buni părinți. Sunt așa de buni, niciodată n-au greșit cu nimic, îi iubesc atât de mult. Și tu în inima ta știi, aoleu, ce a mai făcut tata sau mama sau... Nu spune să minți, mai bine să taci din gură decât să minți. Înseamnă altceva să-i onorezi. Că noi credem că a onora înseamnă a spune vorbe frumoase despre cineva. Băi, l-am onorat pe ăla, l-am ridicat în slăvi. Nu spune să spui vorbe onorabile despre ei, în special dacă trebuie să mai și minți. Ca de exemplu, discutam cu cineva care lăuda părinții. Tatăl meu este prezbiter și tatăl meu este un om special și când vorbește în biserică toată lumea ascultă. Și din întâmplare, persoana care vorbeam, tata dânsei, era prezbiterul uneia din bisericile mele în districtul meu din America, fostul district. Și m-am dus o dată cu motocicleta să le fac o vizită și bineînțeles că dacă era vara mi-am luat motocicleta, nu că consumă mai puțin, deși consumă foarte puțin, ci de plăcere. Și aici fac o pauză, așa. Și ajung cu motocicleta la ei, o Honda Nighthawk și zbura, am vrut să văd cât de tare merge și când am văzut cât de tare merge, m-a luat frică, am redus puțin, zbura și ajung la ei frumos, așa, împlinit, fericit și opresc motocicleta și numai ce o cumpărasem, eram mândru în sfârșit și bat la ușă, ei îmi deschid, pace frate pastor, dar avea o voce așa de blândă, n-am văzut niciun om să vorbească așa, îi mă întrebam, asta e vocea lui sau acum se preface? Pace, frate, pastor, ce ne bucurăm că ați venit pe la... Parcă recita poezii. Ce ne bucurăm că ați venit pe la noi. Și când însa s-a rugat, a schimbat vocea. Până acum vorbea ta și toată se ruga. Când vorbești cu Dumnezeu, îți trebuie o voce mai sfântă, că altfel nu ascultă Dumnezeu. Ca și cum Dumnezeu nu știe cine ești. Adică Dumnezeu ne știe cum suntem. Nu trebuie să ne prefacem, că oricum ne știe. Mai bine să fim cine suntem. Doamne, ăsta sunt, păcătosul. Ai milă de mine. În sfârșit, după ce a vorbit așa frumos și fin și sfânt la rugăciune, a terminat rugăciunea, a vorbit la fel cum vorbește de obicei și după aceea am terminat vizita, ne-am rugat și am plecat. M-au condus la ușă că americanii nu ies după tine la poartă, nici n-au poartă, nici n-au gard. Nu s-a inventat așa ceva, decât dacă ai câine sau ștrand, ești obligat prin lege să ai gard. Altfel nu. Și au ieșit cu mine la ușă, la revedere, au închis ușa, s-au dus înăuntru. Mă duc la motocicletă și apăs pe buton să pornească. Și nu pornește. Din nou și din nou. Și mă lasă bateria, ce mă fac? Stau în fața oamenilor, mă fac de râs că le-am spus că mi-am cumpărat motocicletă și că e bună și nu știu ce. Mă fac de râs, mă văd ăștia că nu pornește. Am luat-o de coarne, m-am dus mai încolo să nu mă vadă că nu pornește, că mi-era rușine, că e motocicleta mea bună. Și încerc și nu, mai ce să fac? Trec peste rușine și peste mândrie, mă duc înapoi și îi rog să mă duc acasă cu mașina. Eu nu mi-am dat seama că am uitat că trebuie să deschid un robinet sub rezervor. Normal că nu pornește fără benzină. Și mă duc înapoi și când se bat la ușă, fratele prezbiter Sfântul, da, țipa de aici că se sparg geamurile. Era parcă din povestea aia lui Gelsomino, când urla, cădeau toate geamurile din oraș. Și țipa fratele cât îl țineau corzile vocale fără să se rupă, probabil că le avea foarte rezistente, că sora, cum am plecat eu, cum a luat tractorul să taie iarba și în loc să dea înainte, spre iarbă, după ce se închisese ușa la garaj, din greșeală a dat înapoi și am doit ușa de la garaj. Nenorocită, că tu nu te uiți pe unde mergi, că eu îndoi ușa după tine, că acum nu-ți mai dau și nu-ți mai fac și nu-ți mai dreg, că uite, ai consumat, că acum ne costă să... Țipa la nevastă de parcă mi-am zis, Doamne, ce e aici? M-am făcut mic, am zis, aoleu, asta nu e casă de pocăiță, asta ia de aici. O jignea și striga în toate felurile la ea. Și mi-a venit în minte, aoleu, păi noi trebuie să iubim nevestele cum și-a iubit Hristos biserica și a dat viața pentru ea. Ce e o ușă de garaj comparat cu o căsnicie? Lasă, se întâmplă oricui. Mâine, pe mine faci tu un accident. Lasă, măi, frate, mă. Și am zis, ce să le fac moral acum? Tac din gură. M-am făcut mic, așa ușor, să nu mă audă că ușă și am luat-o spre motocicletă, spre drum. Să nu mă vadă că i-am auzit. Și el iese nervos să vadă cât de rău e îndoită ușa și când iese mă vede pe el și pace, frate, v-ați întors înapoi. S-a calmat dintr-o dată, se întreba dacă l-am auzit sau nu l-am auzit. Și eu zic, păi nu mă pornește motocicleta, dar lăsați că, las că vă duc eu acasă și în sfârșit. Frații mei, nu trebuie să pretindem, mulțumesc, nu trebuie să pretindem ceea ce nu suntem, nici despre noi, nici despre părinți, nici despre nimeni. Frate, Domnul te știe cum ești. Poate reușești să te mai ascunzi de oameni o lună, 2, un an, de până la urmă te prinzi și oamenii. Dar de Dumnezeu, fățărnicia e mai rea decât păcatul. Prefăcătoria. Trebuie să... Foarte mulți pretind că părinții sunt sfinți. Așa credeam și eu, că tatăl meu n-a păcătuit niciodată. Trebuie să ne oprim cu afirmațiile gratuite. A onora părinții înseamnă ceea ce o să învățăm acum, imediat.
Auziți, Exodul 20 cu 12, numai ce l-am citit. Cinstește-l pe mama și pe tatăl al tău. În ebraică se traduce așa, ascultați. Le numărăm, da? Posibilități traduse de mine personal, luate toate care sunt acolo. Prima, a le da greutate. Așa se traduce. Și o să vedem ce înseamnă. Ce am zis? A le da? A le da greutate. A doua, a le da abundență. Cum am zis? Abundență. A treia, a-i face fericiți. Cum? Așa. Următoarea, să-i faci respectabili. Hai să le repetăm. Le dai greutate, le dai abundență, îi faci fericiți și îi faci respectabili. Așa se traduce în ebraică. Hai să vedem ce înseamnă cuvintele astea 4. Ce înseamnă a le da greutate? Vreau să vă spun, când eram copil mic, aveam tendința asta să fac ce vreau eu. Eram încăpățânat și nu-mi plăcea să fac ce zice mama sau tata. Și mă duceam la joacă cu 5 copii și mă jucam până leșinam, până nu mai știam de mine. Uitam și de masă și de toate. Și mama venea și zicea, hai la masă. Și eu ziceam, cine zice? Și mama zicea, păi nu ți-e rușine, eu zic. Păi ziceam, păi noi suntem 5, dacă până la votul ești unul. Și mama zicea, da, dar eu sunt mama. Cuvântul meu are mai multă greutate decât voi toți la un loc. Ce înseamnă a da greutate unui părinte? Cuvântul lui, nevoile lui și tot ce spune un părinte e mai important decât toate celelalte. E simplu, nu e așa că e simplu? Ok, dar asta pentru copii mici, ce te faci când te faci așa mai mare? Uite, m-am făcut de 30 de ani, să zicem, m-am căsătorit și mama zice, nu te muta de aici, stai cu mine până la bătrânețe, că am și eu nevoi. Și tu știi că tu trebuie să te căsătorești și că Dumnezeu ți-a dat un serviciu și că trebuie să te muți acolo. Ce faci, asculți? Păi atunci, vedeți dumneavoastră, nu spune a le da greutate, nu spune a face ce spun ei. Adică poți să-i asculți cu respect, nu? Cu respect, cu iubire și absolut, mamă, te iubesc, te voi vizita totdeauna, te voi... E un exemplu simplu, te voi ajuta totdeauna, te sun în fiecare zi, dar trebuie să mă mut, m-am rugat și știu că Dumnezeu mă conduce, e viața mea. Și așa mai departe. Dar dacă, de exemplu, te-ai făcut și mai bătrân și părinții, cine știe ce minuni fac, ce faci? Îi mai respecti? Absolut. În Leviticul, la capitolul 19, versetul 3, spune să-ți respecti sau să-ți cinstești mama și tatăl. Vreau să vă spun că partea a doua, unde zice a le da abundență, e partea cea mai neplăcută. A fost o tradiție religioasă pe timpul lui Iisus, care spunea așa, când Iisus le spune că ați desfințat frumos legea lui Dumnezeu în favoarea tradiției umane, spunea așa că tot ce aș putea să-ți dau ție este corban. Vă amintiți? Deci, se găsește în Matei 15, haideți să citim, că e mai bine așa, Matei 15 de la versetul 4 înainte. Matei 15, ați găsit? De la versetul 4 înainte. Dumnezeu a zis, cinstește pe tatăl și pe mama ta. Și cine va grăi de rău pe tatăl și pe mama sa, să fie pedepsit cu ce? Aoleu, cred că n-ar mai fi copii în viață în jurul nostru, în societatea noastră. În sfârșit. Dar voi ziceți, cine va zice tatăl și pe mama sa, ori cu ce te-aș putea ajuta la închinarea lui Dumnezeu, care e corban, sau doran, în ebraică, nu mai este ținut să cinstească pe tatăl și pe mama sa. De aici ați desfințat cuvântul lui Dumnezeu în folosul datinei voastre, fățarnicilor. Nu? Poporul ăsta se apropie de mine cu gura, dar cu inima este departe de mine. Degeaba mă cinstesc învățând învățături porunci omenești. Sunt foarte mulți care au pretenția pioasă a credincioșiei și a religiei și în timp ce pretind că îl servesc pe Dumnezeu, asta este o mască să facă ce vor ei. Cam asta spunea Iisus acolo. În loc să-ți faci datoria și să pui părinții pe primul loc, tu spui nu, că asta e închinat Domnului. Și de fapt în tradiția iudaică spune că preoții, ca să poată să pună mâna pe bani, au făcut un pact cu ei și spuneau, dacă tu îți dedici averea toată bisericii, cât ești în viață o folosești tu. Când mori, rămâne toată bisericii. Pentru faptul că e a bisericii, nu trebuie să mai dai nimic nimănui, nici măcar părinții nu trebuie să-i ajuți. Și ei spuneau, e dată bisericii, așa cât trăiesc a mea, fac ce vreau. Când mor, e toată bisericii. Și nu ajutau pe nimeni, nici săraci, nici părinți, nici nimic. Cam asta era tradiția. În Deuteronom 15, în Exodul 21, în Exodul 20, Iisus, în Matei 15,
Citează legea de acolo, din cele 3 versete care vi le-am dat, Exodul 20, 21, Deuteronom 15 și de fapt și Leviticul 19 cu 3. Iisus le citează și le spune, asta a zis Dumnezeu, nu ce faceți voi, voi ați adăugat la treaba asta. Am ținut toată, să fac o paranteză așa, am ținut în districtul meu poruncile și am ținut porunca aceasta. Și după ce am ținut porunca că trebuie să le dai abundență, să te îngrijești de părinți, când ajung bătrâni și bolnavi și în nevoie, dacă poți să-i ajuți, să-i ajuți. Nu te duci întâi și las că dau la altul și nu îți neglijezi părinții, dai întâi la părinți. Chiar și înaintea bisericii, dai întâi părinților tăi, nu-i lași în stradă să moară, pentru că te-au crescut. Când am spus treaba asta, vine o bătrânică la mine, vai frate, pastor, ce mi-a plăcut predica, dați-mi și mie o copie, un DVD cu predica asta. Și zic, măi, ce bine că i-a plăcut. Și face o pauză și pe aceea, că vreau să dau copiilor mei, să mai îndea și mie câte ceva din când în când. nu e predica, n-are rostul de a părinții se folosească de ea, acum să tragă de la copii cât pot. Și este atunci când un om are o nevoie adevărată, să nu-l lași în stradă, mai ales dacă e părintele tău. Era frumos dacă spunea să-mi cumpere copiii o mașină nouă, era și mai ceva. Să trecem puțin mai departe, că nu avem timp. Care era partea? Deci partea a doua, a le da greutate. Partea prima, a doua era a le da abundență. A treia, a-i face fericiți. Și a patra, a-i face respectabili. Cum poți să-i faci fericiți? Ce credeți dumneavoastră? Care e cea mai mare fericire a unui părinte? Care? Atunci când știe că copilul este credincios, este sănătos, are un serviciu, o meserie, totdeauna când copiii mei fac bine, așa de mândru, de-abia aștept să le spun la toți copiii mei, ia numai note bune și se țin de serviciu, se țin de biserică. Când fac prostii, nici nu vorbesc de ei, ca să nu știe lumea. Vreau să trec puțin așa pe scurt, pentru că nu avem timp, este deja 9:10. Frații mei, punctul ăsta este ușor, dar punctul la care mergem acum este foarte greu și ne atinge pe noi. Până acum am vorbit puțin de tineri. Ideea este că atunci când copiii își ascultă părinții, îi fac fericiți, dar următorul este așa. Auziți, se traduce a-i face respectabili. În ebraică, în traducerile și comentariile din ebraică, spune că a-l face respectabil pe cineva înseamnă ca în viața ta celălalt să fie onorat. Și aici intervine un punct, și anume, noi suntem toți copiii lui Dumnezeu. Și când porunca zice că dacă mă vei lăsa să fiu Dumnezeu tău, tu îți vei onora părinții, în a patra traducere a acestui cuvânt spune că, de fapt, prin viața noastră, noi trebuie să-i aducem cinste și onoare, să-L facem pe Dumnezeu respectabil în lumea aceasta. Proverbe 23 spune în versetul 24 la 25 că atunci când un părinte vede că copilul trăiește cum trebuie, părintele este bucuros și are fericire și este respectat, dar de fapt în ebraică spune că numele familiei este ridicat. Chiar așa se traduce. Își face un nume. Numele familiei este ridicat. Vreau să vă spun că trăirea noastră în relația cu Dumnezeu trebuie să facă ca numele părinților să fie onorat și numele lui Dumnezeu să fie onorat. Discutam cu câțiva din biserică și mă întrebau ce face băiatul tău. Știam care din ei, Gabriel sau Ovidiu? Păi de amândoi. Și am început să le povestesc de amândoi. Și când spuneam, uite, Ovidiu n-a luat niciodată un B, din clasa 1 până acum, și merge la facultate și are scholarship, adică bursă, și are așa, spunea, vai, ce binecuvântat ești, copiii mei nu mă ascultă, copiii mei s-au dus în lume, copiii mei... Mi se părea că chiar prin faptul că povestesc, pot să fiu mândru de ce a făcut copilul meu. Nu-i așa? Imaginați-vă pe Dumnezeu cum îl prezenta pe Iov în fața Universului. Ați văzut pe robul meu Iov? Indiferent prin ce ar trece. Îl făcea pe Tatăl Ceresc mândru și respectat. Pavel spune așa, că porunca a cincea, de fapt, este prima poruncă cu ce? Însoțită de o făgăduință. În Efeseni 6:2, dacă vreți să citiți. E prima poruncă învățată de Efeseni 6:2. De-aia spuneam că poruncile sunt pozitive, nu sunt negative. Și care e făgăduința? Să tratăm puțin ca să terminăm. Care e făgăduința poruncii a cincea? Zice, ca să ți se lungească zilele în țara pe care ți-o dă Domnul. Cum se pot lungi zilele, fraților? Păi m-am gândit eu și nu știu dacă este corect, e numai părerea mea, nu am prea mult suport, e o părere, nu trebuie să o luați, în 3 feluri. Primul fel, eu am învățat că o inimă veselă este un bun leac, așa spune în proverbe, nu? Și o inimă tristă usucă oasele. Păi eu am văzut treaba asta, de câte ori copilul meu mă supără, de atâtea ori tot timpul se ferește de mine și e tot trist.
Când mă ascultă, tot timpul e copilul vesel și de-abia așteaptă să se întâlnească cu mine. Într-un cuvânt, atunci când facem bine și avem o relație bună cu părinții și îi ajutăm și îi onorăm, atunci când facem bine, avem pace și pentru că avem pace, suntem sănătoși și putem să trăim mai mult. Când facem rău, trăim cu conștiința încărcată și probabil că trăim mai puțin. De asta e numai o părere. Punctul 2, cum putem să trăim mai multe zile? Auziți dumneavoastră, atunci când spune psihologia, când noi facem rău, copiii văd și nu fac ce le spui, fac ce văd. Și pentru că copiii văd, sunt tentați să facă și ei rău, moștenesc rău, se transmite rău din generație în generație. Prin faptul că noi ne onorăm părinții, ei ne onorează pe noi și așa mai departe, prin faptul că noi facem bine, ei fac bine și așa mai departe, și în felul acesta trăiesc mai mult, pentru că fac ce e bine în viață. Asta e o modalitate de a interpreta. Dar este a treia care mă interesează cel mai mult, care te face să trăiești mai mult decât 10 ani în plus sau 20 de ani în plus. Dumnezeu a spus așa, viața veșnică este să te cunoască pe tine. Și Dumnezeu a iubit lumea așa încât a dat pe Fiul Său ca oricine crede în El să trăiască 90 în loc de 80 de ani sau cât să trăiască? Să trăiască veșnic. Eu cred că aici se referă la viața veșnică și anume că atunci când noi trăim în așa fel încât să-L onorăm pe Dumnezeu prin viața noastră, să ne onorăm părinții și să onorăm pe Dumnezeu prin tot ce facem. Să arătăm că Tatăl nostru este Dumnezeu, Dumnezeu ne dă viața veșnică ca răsplată. Într-un cuvânt vreau să spun fraza asta. Modul în care ne relatăm la părinți și modul în care ne relatăm la Tatăl Ceresc ne afectează mântuirea veșnică. M-ați auzit? Mi-amintesc de o soră care avea pe maică sa la 70 de mile distanță și spunea, zice, mama e bolnavă de diabet în ultimul hal, nu mai poate să meargă, nu mai vede bine, nu mai poate să facă nimic. Tata are Alzheimer, știți cum este Alzheimerul? Vede oameni mergând pe tavan și nu mai știe cum îl cheamă, cam așa ceva. Zice, tata are Alzheimer. Bunica nu mai duce mintea și zice, mănâncă în pat. Și ne-am umplut de furnici și de libărși, de gândaci, că vin la mâncare. Iar bunicul ce tremură tot și când se duce la WC e tot murdar pe lângă, trebuie tot timpul ce miroase acolo, trebuie să speli după el. Zice, ce să mă fac? Zice, e un dezastru. Când mă duc în casă sunt vase murdare peste tot, rufe murdare peste tot, gândași peste tot, ferestrele murdare. Zice, n-au gătit, n-au mâncare, e frig, nu-i spălat, nu-i cumpărat, ce să fac? Și am servit și familia. Și ce? M-am săturat să mă plâng. Mi-am dat seama la un moment dat că până să ajung aici, mama și tata și bunica și bunicul au petrecut zile și nopți cu mine când plângeam și când nu știam de mine. Și m-au crescut. Și nu s-au plâns. Și când eu plângeam și ei nu dormeau din cauza mea, mă pupau. Și mi-am zis că trebuie să-i onorez. Și ce m-am dus la ei în fiecare duminică și în loc să-mi petrec duminica ca să mă odihnesc cu familia mea, spălam chiuveta, spălam vasele, spălam rufele, făceam curățenie, dădeam la o parte, că duct tape, scociul ăla care îl punea tata la geam ca să nu intre pitici pe geam. Ce pitici vedea el, nu știu. Zice, îmi povestea dânsa, făceam aia. Și când terminam, nu mai puteam de obosită, le gătisem frumos, puneam masa. Și mâncam împreună cu ei să nu mănânce singuri. Și zice, la o anumită masă, zice, așa cum era tata dus, Alzheimer, într-un moment a avut un moment de luciditate, ridică fața, se uită la mine, ce tu ești fetița mea. Ce mă bucur că nu ne-ai uitat și mănânci cu noi și ai grijă de noi. Și în momentul ăla am simțit că totul s-a plătit. Am simțit că de fapt a fost o favoare să fac și eu ceva pentru ei, pentru cât au făcut ei pentru mine. Și mi-amintește asta de străbunica mea care locuia undeva la Gogoșu, departe de oraș, dădea telefon tot timpul, se ducea la poștă, că n-avea telefon, făcea Lulucă, că așa mă striga, adu-mi și mie lecțiunea. Și aoleu, iar mă cheamă bătrâna. Mă suiam pe bicicletă și pedalam acolo o oră, ajungeam, îi deam lecțiunea și hai să plec. Nu, ți-am făcut ciorbiță de fasole, stai jos, cu murături. Murăturii îmi plăceau, așa că tăceam din gură, stăteam jos, îi făceam într-o oală de lut, așa, o formă așa, deasupra de un foc, așa, cu un lanț și cu o hotă din aia care se vedea cerul prin ea. Și așa avea, și, în sfârșit, stăteam pe niște scaune în alea cu 3 picioare, așa, cam așa ceva, pe o masă așa joasă, stăteam acolo și mâncam fasolea aia bună, făcută în oală din aia de lut, mâncam murături, zic, gata, mă duc, mamare, că nu mai pot. Ce bine, mamă, că am mâncat împreună. Peste 3 luni, Lulucă, adu-mi și mie lecțiunea. Dar n-aș putea să-ți o trimit pe la autobuz, te duci și mă atragi și eu de la șofer. Vino să mâncăm fasole. Nu scăpam de ea. Mă duceam să mănânc fasole, cu bicicleta ajungeam, fasole, murături, în sfârșit, terminam și înapoi. Data următoare mă duc, Lulucă, adu-mi și mie lecțiunea, mă duc, zice, stai jos, mamă, căci eu sunt bolnavă, nu știu cât o mai duc. Zic, lasă, mamă, mare, că o duci mult și bine, matale, o duci mai mult ca mine, că uite, nu știu ce, și în sfârșit.
Și zice, hai să ne uităm pe poze. Ne-am uitat pe poze, a început să-mi povestească când eram mic, de când era ea mică, nu știu ce, și zice, hai să ne rugăm amândoi. Ne-am rugat amândoi și m-am cam enervat puțin, pentru că eu aveam planuri să mă duc cu niște băieți cu bicicletele, așa mai, ca tinerii. Și mă ținea și îmi trecea duminica. Și ziceam, băi, ce păcat că nu i-am trimis prin autobuz să-i spun, nu pot, mama, azi nu pot. Și mă cam necăjeam că m-a ținut cam mult duminica aia. În sfârșit, am mâncat fasole, am terminat poze de vorbit, nu știu, am plecat. Luni am aflat că a murit, i-a stat inima și a murit. Credeți că mi-a părut rău că m-am dus? Dacă nu m-aș fi dus, cum aș fi simțit toată viața? Am fost fericit că m-am dus. Vreau să mă opresc aici, porunca sau făgăduința a 5-a, și să trec la a 6-a. O trecem prin a 6-a scurt sau ne oprim? O trecem scurt. A 6-a promisiune este cea mai scurtă din toate cele 10 porunci. Este cea mai scurtă. În ebraică n-are decât 2 cuvinte. În engleză are 4. În română câte are? Ce zice? Câte are în română? Să nu furi. Să nu ucizi, îmi cer scuze, să nu ucizi. În ebraică 2, în engleză 4. You shall not kill. Se traduce așa. Tu nu o să furi. Deci nu e corect în română să nu furi, ci nu vei fura. Așa se traduce corect. Nu vei fura. Vreau să vă spun că... Poftiți? Ha? Nu vei ucide, mulțumesc. Da, sunt obosit și încep să nu fiu atent. Ok, în ebraică sunt mai multe cuvinte folosite pentru a ucide. Ia ascultați cu atenție. Nu este un singur cuvânt care înseamnă tot. Un cuvânt este folosit pentru a ucide un animal de sacrificiu la templu. Și când folosești cuvântul ăla, se folosește numai când aduci o jertfă. Și ăla nu e cuvântul folosit în poruncă. Nu spune să nu ucizi că e păcat. Aduceau jertfe și era alt cuvânt. Alt cuvânt este folosit în situația în care cineva ucidea pe cineva din greșeală, un accident. Nu e cuvântul folosit aici. Alt cuvânt este folosit când cineva era pedepsit cu pedeapsa capitală, cu moartea. Și era pedepsit în situațiile astea, în Vechiul Testament. Era pedepsit când aducea un copil jertfă la un Dumnezeu păgân, era pedepsit pentru vrăjitorie sau pentru viol. Era pedeapsa cu moartea. De asemenea, când părinții erau nedreptățiți sau nerespectați, era pedeapsa cu moartea. Ăla e alt cuvânt, când se aplica pedeapsa capitală. Nu este cuvântul din poruncă. Cuvântul folosit în poruncă se folosește numai, este rațac în ebraică, se folosește numai în cazul de crimă premeditată. Când cineva și-a planificat să omoare pe cineva vinovat. S-a dus, l-a pândit, a planificat, l-a prins, l-a omorât. Era cuvântul rațac, se folosește numai în caz de crimă premeditată. Să nu vină cineva să spună, frate, nu trebuie să mănânci carne pentru că ucizi, că uite așa spune porunca. Nu e cuvântul ăla. Dacă vrei să nu mănânci carne, nu o mănânci că nu e sănătoasă. Dar nu că spune porunca asta, că porunca asta nu spune asta. Spune să nu ucizi premeditat. Așa spune. Se referă a omorâ un om. Am luat cuvântul ăsta să vedem de câte ori se mai găsește în Biblie și unde, ca să-l înțeleg bine. Și mai este folosit, de exemplu, în Ieremia 7:9. În Ieremia 7:9, cred că o să încerc să trec foarte repede și dacă vreți, notați dumneavoastră versetele și le verificați acasă. Nu o să le mai citesc toate din clipa asta, pentru că vreau să folosesc puțin mai bine timpul. Am deschis în Ieremia deja, la capitolul 3, 4, 7:9. Furați, ucideți, desfrânați, jurați, strâmb, aduceți tămâie lui Baal, mergeți după Dumnezeu pe care nu-i cunoaște. Cuvântul al treilea, acolo care aici ucideți, este rațac. Deci se folosește la crimă premeditată. Acolo e folosit. Mai sunt și alte locuri în Biblie, nu le mai dau toate unde sunt folosite. Se folosește la un act de violență și agresiune specifică de a lua viața cuiva inocent, spune în comentariu biblic, care este planificat dinainte. Societatea noastră are nevoie de porunca asta mai mult decât ne imaginăm, inclusiv biserica. Și o să vedeți de ce. Vreau să vă dau câteva exemple întâi. Dacă ați auzit, bine, sunt oameni care ucid și care merg la pușcărie sau scapă pentru că ucid, dar e un alt fel de a ucide. Satana a găsit un mod extraordinar de inteligent de a ucide în secolul nostru. Și anume, ăia care se joacă jocuri pe computer, video games, computer games. Ce, dar nu am ucid cu adevărat, e numai o marionetă, așa, e o păpușă, e o jucărie, nu e adevărat, e pe computer. Și este un joc, se numește Carmageddon, de exemplu. Cu o mașină fugi după oameni și când ai în ei și te-au omorât, primești 10 puncte. Și ce? Păi e un joc, frate! E ucidere sau nu e ucidere? Auziți, dumneavoastră, alt joc. Ce poți să o omori, spune jocul, în joc, ca distracție pentru că nu e realitate. Apoi psihologia, ce spune psihologia? Aceia care omoară în jocuri se obișnuiesc cu forma de a omorâ, își influențează sistemul de gândire și mintea și nu mai sunt impresionați de crime și pot să ajungă prin faptul că
gândesc așa, pot să ajungă la crimă. Așa spun psihologii. Iisus spune altfel. Spune că cine a păcătuit în minte, a făcut deja păcatul. Alt joc se numește Doomed sau blestemat. În jocul Doomed trebuie să omori oamenii, să le tai capul și atunci primești 100 de puncte. Mortal Kombat, război mortal. Acolo trebuie să prinzi adversarul, să-l sfâși, să-i scoți inima în timp ce bate, să-i o ții în mână ridicată în sus până se oprește și ai câștigat jocul. Vreau să vă spun că Mortal Kombat este cel care e tânărul acela, studentul acela care l-a jucat în Canada și după ce l-a jucat 2 ani jocul, s-a dus la școală în Montreal și a omorât 19 colegi și apoi s-a omorât și pe el. Și când au întrebat de ce, spunea, păi era un băiat pașnic, tot ce făcea se juca acasă pe computer. De 2 ani se juca Mortal Kombat. Astea sunt rezultatele. De asemenea, au făcut un joc, se numește Super Columbine, în cinstea celui care în California, în Columbia District, a omorât colegii lui. Au făcut un joc și te joci cum să faci el să omori colegii tăi. Puteți să spuneți, Doamne, nu e decât un joc. Nu uciți cu adevărat. Nu ne afectează cu nimic. Vreau să vă spun că este un pas înainte spre ucidere. Dar Iisus a vorbit de un lucru mai adânc, mult mai profund, și anume, Iisus spune așa, în porunca sau promisiunea a 6-a este un lucru ciudat. Este o iotă la sfârșitul poruncii. Și nu se găsește decât la 3 porunci. La porunca să nu iei numele Domnului în deșert, la porunca să nu ucizi sau nu vei ucide, și o să vă spun că n-am la următoarea la care. Și iota aia nu mai este folosită niciun fel de Biblie, că era numai o virgulă, numai o căciuliță mică pusă la sfârșit, atât. O virgulă, care n-avea niciun rost, adică zici, nu vei ucide, virgulă. Dar nu e virgulă pusă jos, este o iotă care se pune la mijloc. Iota aia este numai în Bibliile vechi ebraice, în celelalte deja s-a pierdut. Și iota aia, dacă vorbești cu un ebreu, zice așa, aia se traduce ci. Adică, tu nu vei ucide, ci. Și zic, pe ce înseamnă aia nu vei ucide, ci? Zice, înseamnă, vei face invers. Dacă mă lași să fiu Dumnezeu tău, nu vei ucide, ci vei da viață. Dacă mă lași să fiu Dumnezeu tău, nu vei lua numele Domnului în deșert, ci vei căuta să fie turnul tău de scăpare. M-ați înțeles? Deci spune din contră, cam așa se traduce. Nu vei ucide, din contră. Și apoi înțelegi tu ce e din contră, face exact invers. Frații mei, ce înseamnă a păstra porunca a 6-a? Nu e suficient să nu ucizi. Și ca să păzești porunca așa, trebuie să faci invers. Vreau să merg mai departe decât să aperi viața, ceea ce e un lucru adevărat. Vreau să vă spun că în Matei 23:31, Iisus le spune că ați omorât, zice, vorbește de mormintele profeților, vă amintiți? Apoi Iisus zice așa, ați auzit că s-a zis să nu ucizi. Și cine ucide? Ia să citim, că e important. Matei 23:31. Ați deschis? Ați deschis? Gata? Ok. Prin aceasta mărturisesc spre voi înșivă că sunteți fiii celor ce au omorât pe proroci. Nu-i așa? Numai o clipă. Mai este un text și acum nu-l găsesc, unde spune că Matei 5 cu... Cred că e prin 5 înainte, unde spune că ați auzit că cine va morî va fi chemat la judecată. Dar eu vă spun că cine se mânie pe fratele său a și comis crimă. Cine spune fratelui prostule, deja a ucis. 5:22. Mulțumesc. Frații mei, să vedem ce traducere e acolo. Deci cine spune fratele lui, cine se mânie pe fratele lui, ce spune Iisus că a făcut? Păi stați puțin. Cred că Iisus exagerează aici. Iisus spune adevărul sau exagerează? Să păzim ce a spus Iisus sau nu? Cine se mânie pe fratele lui a ucis. Aoleu, frate pastor, eu credeam că asta e singura poruncă pe care am ținut-o, că sunt și o adventist și n-am ucis pe nimeni în viața mea. Dar acum îmi dau seama că m-am mâniat și eu pe mulți, deci am ucis și eu. V-a mustrat vreodată conștiința că ați ucis oameni? Numai pentru că v-ați mânia pe ei? Dacă credeți cuvântul lui Iisus, Iisus spune că dacă te-ai mâniat pe fratele tău, deja ai comis crimă. Cum, frate? Dacă ai spus fratelui tău raca, așa zice în ebraică, adică prostule, deja ai comis crimă. Dar raca în ebraică se traduce în mai multe feluri. Ca de exemplu, în română se mai zice cap pătrat. Sau cap gol. Zice cap gol. Băi, ce creier ai și tu, nu ai deloc acolo, e ca o nucă, pierdut într-un colț. Cam așa ceva. Auziți ce spune aici?
Zice, toți aceia care își permit să se mânie pe frații lor sau își permit să critique, să bârfească, să vorbească rău împotriva fraților lui, le ucid numele, îmi traduc din engleză, bunul nume, reputația, le ia viața și fericirea. Cel care va critica pe fratele lui nu va rămâne nejudecat, va merge la judecată. Vreau să vă spun, frații mei, că tot ceea ce facem în minte va fi chemat la judecată. Vorbele noastre, cum spune textul, căci din cuvintele tale vei fi scos, și din Matei 12:37, și din cuvintele tale vei fi osândit. Nu trebuie neapărat să-l ucizi. Vorbești rău de el și ești osândit ca și cum l-ai omorât. În a doua Corinteni 2:15 spune așa, că putem să fim o mireazmă de viață spre viață. În loc să o ucidem, noi ar trebui în prezența oamenilor să aducem viață și pace. Ok. Vă amintiți că vă spuneam eu de un om care tot timpul îi spunea, băi, prostule, băi, nu știu ce. Și s-a botezat și m-am spus chiar la început, în seara asta. Eu cred că tatăl lui l-a ucis când era mic, deși l-a lăsat în viață. Cred că era mai ușor dacă îi băga un cuțit în inimă decât să-i spună sistematic în fiecare zi, prostule, nu ești bun de nimic, dobitocule, ești incapabil, ești un handicapat, nu o să faci nimic în viață. Eu cred că l-a ucis. Cred că i-a distrus personalitatea și respectul de sine și demnitatea. Și omul ăla n-a avut niciun curaj să facă nimic în viață. Dacă i-ar fi spus, tu ești un copil credincios pe care Dumnezeu te iubește, cum mi-a spus mie tata totdeauna, chiar dacă mai faci câte o nărozie, Dumnezeu te iubește și știu că tu ai inimă bună și tu îl vei urma pe Dumnezeu. Am încredere în tine și mă voi ruga pentru tine cât trăiesc. Cred că i-a distrus personalitatea și demnitatea și l-a împins într-un drum rău. Uite, așa poți să iei viața unui om, nu trebuie să-l omori. Poți doar să-i spui tot timpul cât de rău e și l-ai influențat. Răspunde sau răspund eu? Auziți, este un paragraf în cuvântul inspirat care spune așa: limbajul murdar la adresa fraților și surorilor, criticismul și bârfa, insulta, citat din Spiritul profetic, distruge un suflet. Sunt armele lui Satana de a ne îndepărta de frații noștri și a ne distruge și de a dezbina biserica. Sunt armele cui? Bârfa și criticismul. Sunt armele lui Satana. Frații mei, cine n-a călcat porunca 6 acum? Dumnezeu spune că dacă mă pui pe mine să fiu Dumnezeul tău, nu vei face asta. O să mă opresc, sar peste, mă tot ui ce să aleg și ce să nu mă aleg de aici. Iisus le zice în Matei 12, pui de vipere, din prisosul inimii vorbește gura. Deci când vorbești urât, să știi că nu e numai cuvinte. E caracterul și inima care fac cuvintele alea să iasă. Și în concluzie, trebuie să duci la Iisus, nu doar să te ferești să nu spui cuvintele, dar în inimă să... nenorocitul ăsta. Trebuie să te duci la Iisus, să spui, Doamne, nu sunt capabil să-mi iubesc fratele. Îl urăsc și sunt tentat să-l judec. Nu sunt în stare. Ajută-mă Tu. Fii Dumnezeul meu și schimbă-mi Tu inima. Pune în mine o inimă nouă. Și ajută-mă Tu să-L iubesc așa cum îl iubești Tu, să-L respect așa cum îl respecti Tu, să mă porc cu El așa cum te porți Tu cu El. Iar când sunteți tentați să vă jucați jocuri din alea pe computer, puneți-vă întrebarea, Iisus a jucat jocuri. Bă, frate pastor, cum să fie dacă Iisus? Normal că nu s-a jucat. Atunci nu vă jucați dumneavoastră. Dacă Iisus nu s-a jucat, nu? Nu? Auziți ce zice? Dacă mintea și inima, spune paragraful, sunt umplute cu gânduri murdare, cu vorbe murdare, cu ură, cu criticism, în curând și faptele noastre le vor urma. Dacă vrem să trăim în armonie cu această promisiune, când îl chemăm pe Dumnezeu în inima noastră, când Dumnezeu locuiește acolo, nu există ură împotriva fratelui, ci există compătimire și rugăciune. Dumnezeu i-a zis de David că este om după inima mea. Și auziți ce zice David și cu asta încheiem. Psalm 51, versetul 1, 2, 10 și 12. Frații mei, nu știu cum să facem să terminăm, probabil că trebuie să luăm întrebări mai puține, că altfel trebuie să trec prin ele și nu vă mai dau aproape nimic din toată porunca. 51, 1, 2, 10 și 12. Ai milă de mine, Dumnezeule, în bunătatea Ta. După îndurarea Ta cea mare, șterge fără de legile mele. Spală-mă cu desăvârșire de nelegirea mea și curățește-mă de păcatul meu. Zidește în mine o inimă curată, Dumnezeule, pune în mine un duh nou și statornic. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii Tale și sprijinește-mă cu un duh nou de bunăvoință. Când vedeți că nu puteți să vă schimbați inima și că nu suferiți pe cineva, nu este creștinește.
ca frații între frați să nu se iubească sau să se critique. Cereți lui Dumnezeu să vă schimbe inima, pentru că numai El poate să facă treaba asta. Rugați-L și El o va face. Dumnezeu spune paragraful, și cu asta încheiem, vrea nu numai să nu criticăm pe frații noștri, ci să fim canale de pace, iubire, unitate și binecuvântare. Ce vrea Dumnezeu să fim? Canale de? Într-un cuvânt, să fim un izvor de viață, o mireasmă de viață pentru alții, nu să le aducem suferință și critică și durere. Frații mei, încheiem aici. Ne oprim chiar aici, nu mai trec peste tot. Vreau să vă spun că prelegerile acestea vor fi înregistrate și dacă cineva a pierdut vreuna din ele, să se apeleze la fratele pastor, la cei de la media și să le luați, probabil că să le ascultați și pe celelalte și nu numai să luați ce s-a spus aici. Pentru că noi avem timp așa de limitat că nu știm ce să spunem mai întâi. Probabil că ne-ar trebui cel puțin o oră pentru fiecare ca să intrăm, nu așa, să intrăm în detaliu, să analizăm în profunzime. Dar Dumnezeu, prin Duhul Său cel Sfânt, când luați și citiți și vă rugați, Dumnezeu vă va descoperi și vă va vorbi și o să înțelegeți. Plus citiți cartea Decalogul, care explică foarte bine. Și Dumnezeu vă dă puterea să înțelegeți și vă dă și puterea să împliniți. Așa că studiați, luați DVD-urile, că dacă le luați, nu le țineți numai pentru noastră, dați-le și la un vecin sau la un prieten, ca și ei să înțeleagă mai mult. Și în felul ăsta o să vedeți ce binecuvântări vin. Pentru că binecuvântările lui Dumnezeu aduc cu adevărat fericire și bucurie și pace în viață. Imaginați-vă o familie și o biserică unde nu există niciun fel de critică și bârfă. Oricât de ispitit ai fi să spui ceva rău, mai bine te rogi pentru o persoană. Imaginați-vă, toată lumea ar vrea să vină în o așa biserică, unde nu te critică nimeni, stai fără frică. Nu-i așa? Domnul să ne ajute la aceasta. Amin.